Bună seara și bine v-am găsit la seriile de lectură. Astăzi o să citim povestea Inima mamei mele, o poveste inspirată din istorie și bazată pe fapte reale. Cartea a apărut la editura Cartema, iar ilustrațiile sunt extrem de colorate și de frumoase. Ilustratorul este de asemenea premiat internațional, așa că vă invit să ascultați povestea alături de mine. Faceți-vă comozi și haideți să începem! Cuvintele au puterea a lor. Există cuvinte care rănesc și cuvinte care vindec. Și mai sunt și acele cuvinte care îți pot salva viața. Când eram mică, mama mea avea multe secrete. Pe unele mi le împărtășea, pe altele nu. Cum ar fi secretul numerelor tatuate pe brațul ei. Sau de ce nu avea frați, surori, verișori, mătuși sau unchi. Și de ce eu nu aveam bunici. Au fost înghițiți de un mare întuneric. Era tot ce îmi spunea. Odată, pe când aveam aproape 10 ani, am dat peste un alt secret de-al mamei. Nu l-aș fi găsit dacă nu ar fi alunecat dintr-o batistă de mătase pe care am scos-o din sertarul ei. Era o carte minusculă, în formă de inimă, mare cam cât un flutur. Coperta era dintr-o pânză mov pe care era brodat cu ață, portocalie, litera F. Paginile se deschideau ca niște aripi, iar în interior era ceva scris cu creion. M-am chinuit să citesc cuvintele. Am reușit să disting doar câteva nume, aici și colo. Ruth, Eva, Tonia. Poate că mama îmi va spune acest secret, m-am gândit eu, așa că m-am dus cu inima la ea. Mama a fost surprinsă să vadă cărticica aceea în palmele mele. S-a așezat la masa din bucătărie și m-a tras aproape. Dulcea mea sorale, acesta este un cadou foarte prețios, mi-a spus ea, conturând cu degetul litera brodată, în timp ce ochii se umpleau de lacrimi. F vine de la Fania, numele meu. Cine a făcut-o? Am întrebat eu. Inima asta a fost făcută de niște femei foarte curajoase, care mi-au fost ca niște surori. Veneam din țări diferite. Polonia, Cehia, Slovacia, Franța, Belgia. Deși vorbeam limbi diferite, idiș, poloneză, franceză, germană, reușeam să ne înțelegem una pe cealaltă. Cele mai bune prietene ale mele erau Zlatka și Bronia. Erau poloneze, la fel ca mine. Bronia, cea mai mare dintre toate, avea grijă de noi ca o mamă. Mai erau și două franțuzoaice, Eva și Helen. Mai erau și Hanca și Fela, Mina și Ruth. Eram 20 de prietene în total, iar unele aveau doar 15 ani. Toate fuseserăm smulse din casele noastre și duse într-un lagăr de concentrare, care se numea Auschwitz, mi-a spus mama cu un nod în gât. Ai fost într-un lagăr? Am spus eu, făcând ochii mari. Era în vreme de război. Armata nazistă a Germaniei invadase multe țări din Europa. Conducătorul naziștilor, Adolf Hitler, detesta anumite categorii de persoane, în special pe evrei. A ordonat să se construiască lagăre de concentrare unde eram trimiși pentru a fi închiși sau omorâți. Nu făcuserăm nimic rău. Ne aflam la Auschwitz doar pentru că eram evrei. Mama n-a mai spus nimic o vreme, iar eu am îngăiat-o pe mână. Apoi a suspinat și a continuat. Tatuajul de pe brațul meu, 74207, de acolo ăla, din lagăr. Am devenit numere, nu mai eram ființe umane. Dormeam îmbrăcate în uniform, niște rochii cu dungi gri și albastre. În fiecare zi, paznicii urlau la noi să ne trezim cu noaptea în cap. La micul dejun primeam o fiertură care semăna doar vag cu ceaiul sau cafeaua. Ieșeam afară la apel, tremurând ore întregi acolo la rând, în timp ce aerul rece al dimineții ne făcea pielea de găină. Când răsărea soarele, ne târiam picioarele dincolo de porțile lagărului, pe un drum plin de noroi până ajungeam la clădirea masivă a unei fabrici. Acolo eram obligate să fabricăm arme pentru armata lui Hitler. Noi nu voiam să facem acele arme pentru că știam că vor fi folosite împotriva oamenilor care încercau să ne ajute. Ne opuneam în tot felul de moduri mărunte. Uneori puneam gunoaie în componentele pe care le făceam sau le asamblam incorect ca să nu funcționeze ulterior. Stăteam la niște mese lungi, 10 de o parte și 10 de alta. Nu aveam voie să vorbim între noi sau să ne ridicăm de pe bănci. Lucram câte 12 ore, cot la cot.
La prânz primeam de obicei supă de urzici sau alte buruieni. Mi era atât de foame încât mâncam orice ni se dădea. Trebuia să mâncăm pentru a supraviețui. Ca să nu vină să vomit, obișnuiam să închid ochii și să mă gândesc la supa de pui a mamei mele. Pe la apusul soarelui ne aliniam iar în fața fabricii ca să fim percheziționate. Pasnicii voiau să se asigure că nu furăm ceva ce am putea folosi împotriva lor. Istovite, porneam pe drumul lung de o oră care ducea înapoi spre lac. Când ploua sau ningea, saboții noștri de lemn se scufundau adânc în noroi sau alunecau pe ochiurile de gheață. Pasnicii ne viciuiau sau ne loveau cu piciorul dacă ne împiedicam și cădeam. Seara primeam iarăși o porție de supă, de data asta din coș de cartofi sau de napi. Ne primeam și rația zilnică de pâine, de obicei ceva vechi sau cu dâre verzi de mucegari. Noaptea ne ghemuiam în paturile din scânduri de lemn ridicate pe 3 niveluri. Dormeam câte 4, 5 și chiar 6 într-un pat, pe o saltea subțire, plină de păduchi, fără pernă sau pătură cu care să ne acoperim. Mă gândeam mereu la familia mea, la fratele meu mai mare, la sora mea mai mică și la dragii mei părinți. Mă gândeam să-i mai văd odată. Le căutam fețele în fiecare zi în mulțime printre ceilalți prizonieri, dar nu i-am găsit niciodată. Mi-era foarte dor de ei și acum îmi este. În timp am învățat să mă alin cu cele mai mărunte lucruri. Era o zi bună dacă mă încălzeau razele soarelui și nu mai era frig când mărșăluiam spre locul de muncă. Mă consideram norocoasă că lucram într-o fabrică. Înăuntru nu eram expuse la frigul cumplit al iernii sau la arșița dogoritoare a verii. Avem șanse mai mari să supraviețuim decât prizonierii care lucrau afară, la spart piatră într-o carieră din apropiere. Trăiam într-o groază permanentă de a nu fi bătute sau împușcate. Ne era teamă că nu vom mai supraviețui încă o zi, dar făceam față cât de bine puteam. Pentru că ne era mereu foame, subiectul nostru preferat de discuție era mâncarea. Ne împărtășeam rețete una alteia și ne imaginam ziua în care vom putea mânca după placul inimii. Nu prea râdeam, dar încercam să ne facem una pe alta să zâmbim, povestindu-ne istorioare amuzante. Pe măsură ce treceau lunile, ne înconjuram una pe alta cu vorbe bune, ca să nu ne adâncim prea tare în gândurile noastre triste. Nu am simțit niciodată singură cu aceste femei lângă mine. Dar de ce ți-au făcut inima asta? Am întrebat eu. Vezi tu, soralea mea, într-o zi le-am spus prietenelor mele că în curând voi fi o bătrânică, pentru că se apropie ziua mea de naștere și urma să împlinesc 20 de ani. Dar la 20 de ani nu ești bătrână, am spus eu. 20 de ani poate fi o viață de om. Eram slăită de puteri și slabe ca un țâr. Oamenii nu ajungeau la bătrânețe în locul acela, a spus mama mea. Nu mi-am imaginat că de ziua mea mă voi simți altfel decât în celelalte zile. Dar m-am înșelat. În dimineața zilei de 12 decembrie m-am așezat la masa mea de lucru și am observat ceva ce era dat din mână în mână, de la o lucrătoare la alta, până a ajuns la mine. Era un tort micuț pe care prietenele mele îl făcuseră din prețioasele lor rații de pâine. Își aduseseră aminte. În interiorul pâinii era inima pe care o ții tu acum în palme. La început nu mi-am dat seama ce era. Am ascuns-o repede la subsoară ca să nu atrag atenția paznicilor. Din fericire, nu au găsit-o atunci când ne-au percheziționat la finalul zilei. În seara aceea, când am putut să șotim în siguranță, am deschis inima. Mi-am dat seama atunci că era o felicitare pentru ziua mea. Unele mesaje erau în limbi pe care nu le înțelegeam, dar prietenele mele au reușit să-mi transmită cumva ceea ce scriseseră acolo. Zlatca, cea care venise cu ideea de a confecționa felicitarea, mi-a explicat cum reușiseră să o facă. Tăiase pânza din bluza ei, cel mai prețios lucru pe care îl deținea. O purta pe sub rochia adungată, pentru ca pasnicii să nu o vadă și să-i o confiște. Lichiciul folosit pentru a uni paginile era făcut dintr-un amestec de pâine și apă. Zlatca și cu celelalte trebuiseră să fure sau să dea ceva la schimb pentru foarfece, ac, ață, creion și hârtie și tot ce avuseseră de dat la schimb erau rațiile lor sărăcăcioase de mâncare. Îmi aduc aminte că m-am gândit. Ce sacrificiu uriaș! S-au străduit să păstreze secretul inimii. Dacă pasnicii ar fi găsit-o, prietenele mele ar fi fost bătute sau ucise. Își puseseră viețile în pericol pentru a face această felicitare pentru ziua mea. I-au umplut paginile cu tot curajul lor. În seara aceea am simțit bucurie pentru prima dată de când ajunsesem în lagăr. În fiecare dintre seriile care au urmat, am citit mesajele pe care prietenele mele le scriseseră.
Cuvintele lor mi-au dat putere și m-au ajutat să depășesc fiecare zi până când războiul s-a terminat, în sfârșit, și am devenit din nou liber. Îmi citești câteva dintre urări? Te rog, am insistat eu. Mama a despăturit, cu mare grijă, prima pagină. Acestea sunt scrise în ebraică și poloneză. Frumoasa mea Fanny, mult noroc și libertate, a scris Giza. Fie ca viața ta să fie lungă și dulce, a scris Mazar. Îți doresc să ți se îndeplinească toate dorințele, a scris Irena. Aceasta era urarea mea preferată, mi-a spus mama și a citit ce scria pe a patra petală. Libertate, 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 a scris Maria. Când mama a închis cărticica, din ochii se revărsa un șuvoi de lacrimi. Inima asta e tot ce pot atinge din trecutul meu, dar nu este o inimă tristă. E un act de sfidare, un simbol al forței interioare, o expresie a speranței și a iubirii. Prietenele mele au vrut să arate că, în ciuda calvarului prin care treceam, tot ne puteam trata una pe alta cu omenie. Cuvintele lor m-au salvat. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc!